Mea și a copiilei mele a fost infestată de gândaci, așa că a trebuit să ne mutăm în altă casă, cea de data trecută, care am prezentat-o, dar n-am luat-o, adică asta. Îmi pare rău că a fost infestată casa cealaltă, dar asta este și ea, o casă foarte drăguță și o să-i cer părerea fiicei mele ca să-mi zică dacă chiar îi place. Hai să vedem. E minunată pe afară și ești super șmecheră. Bine, deci când intrăm, este un interior foarte spațios. Am prezentat și data trecută această casă, așa că nu o să zic așa, uitați-vă. Cred că deja știți casa asta, ori că v-am prezentat-o eu, ori că... Îți place? Da. Așa, liniștește-te, dar ia uite, este foarte mare și asta a fi camera ta. Wow! Știu ștaia deja. Că de asta. Hai să vedem. Mamă, ce drăguț sunt. Abia aștept să mă îmbrac. Haine de vară. Wow, ce dressing drăguț ai. Acum hai să mergem și la camera mea. Pentru că asta va fi camera mea și va trebui să o decorez. Mami, mi-e cald foarte tare. Da, e foarte drăguță. Mi-e cald tare, mami. Deci vom lua această casă. Vrei? Avem vecini. Casa e cam puțin ciudată. E cam ciudată, nu crezi? Mi-e frică. Mă duc repede în camera mea. Nu trebuie să-ți fie frică, nu este nimic greșit. Mă rog. Dragă, vrei să te uiți și la culoarea pereților? Casa se colorează? Da. Covorancă? Da. Nu pot să cred cât de fain. Culoarea mea preferată. Așa, deci va veni o doamnă să decoreze camerele, bine? Bine. Hai. Cioc! Care acolo, Doamne ferește, deschide ușa. Da, doamne, intrați, scuzați-mă. Am venit să decorez camerele. Blueberry, octopusini. Voi face camera asta splendidă. Copile, ți-am decorat camera. Mulțumesc, prostul. Hai, la revedere. Stai, am uitat că la asta trebuie să decorez camera. La asta o să-i pun numai astea două. Hai, la revedere, că nu mai am bani. Mamă, ce drăguț ești! Șmecheră, bă, rău. Mă duc la haine. Mă joc pe calculator Roblox. La mine nu prea s-a chinuit să decoreze, dar hai să zicem, e drăguț. Na, ce să zic. Da, măcar ai. Dragă, Da. o să sărbătorim că am cumpărat noua casă și ți-am cumpărat ceva care va ajunge în câteva minute. O să fie ziua mea, vineri, nu? Nu-i de ziua ta cadoul. Nu. O să-ți dăruiesc altceva. Este doar pentru casa nouă. Nu știu dacă o să-ți placă, dar cred că o să-ți placă, că m-ai nebunit la cap cu chestia asta. Da. A venit, mami, a venit. Abia aștept să văd. La bubu preferatul meu, nu mai știu ce. Mami, foarte mult mulțumesc pentru la bubu. Cu plăcere, pune-l în camera ta și te culcă. Mami, dar e cam stricat un pic. Cum adică stricat? Am văzut că la mânuță sub braț are o crăpătură mică. Lasă că se coase. Du-l în cameră, bine? Bine. Noapte bună la bubu. La bubu, la bubu. Dimineața.
Așa m-am îmbrăcat și s-au auzit noaptea asta niște sunete ciudate și nu știu ce au fost. Mă duc la draga mea în cămeruță. Mami, m-am îmbrăcat, dar... Mami, unde este la bubu meu? Cum adică unde este? Nu l-ai lăsat în camera ta? L-am lăsat. Păi, nu știu. Hai să mergem să-l căutăm, cred. Dragă, cred că l-am găsit. Este aici. Dar când am trecut pe aici, nu era. What? Ei, măcar este aici. Cred că s-a ascuns în calorifer. Nu, tu nu înțelegi. N-are cum să meargă. N-are baterie, am citit când l-am luat. Este o jucărie fără baterii. Este o jucărie doar de pluș, cum s-ar putea mișca? Dacă nu l-ai pus nici tu și nici eu, cine l-a pus? Nu înțeleg deloc. Hai, mamă, gata, parcă ești un copil mic. Cred că ai dreptate. Mă duc să mă îmbrac și mă duc la lucru. Dragă, pa, mă duc la lucru. Mami, dar parcă ai zis... Doamne educatoare a zis că trebuie să venim azi la grădiniță. Nu zis nimic, nu mai minciuni. Uite ce mă duci de nas. Gata, am încuiat și ușa. Să nu intre nimeni. Să nu deschizi ușa, cei care... Hai, eu plec, pa! Mă duc să mă uit la televizor. La Bubu! Mă, ce cum ai apărut aici? Hai să ne jucăm! Mami a zis că n-ai baterii. Nu am baterii, dar am inimă. Și o vreau și pe a ta! Mă duc afară! Mami! Am glumit. Hai să fim prieteni. Vrei? Hai. Nu! De ce? Te-am păcălit. Hai să fim prieteni și să omorâm pe mama. Wait. Eu vreau să... Hai să o omorâm, da! Hai, doar pe mama Gândac. Ce mama Gândac? Eu credeam că pe mama ta. Ești dubios. Hai în casă să ne împrietenim un pic. Da, o să ne împrietenim după ce o să te omor. Te duc la mami. Ce zi grea de muncă am avut azi. Vreau să mă întind pe canapea. Mă, ce plângi aici? La bubu vorbesc și s-a mișcat. Cum adică? Uite, stă pur și simplu e pe masă. Mami, eu știu că s-a mișcat. Lasă-mă că numai ce am venit, mă duc să mă schimb. Of, Doamne, ce are copilul ăsta de tot să sperie? Parcă i-am luat ei jucăria, nu trebuie să se sperie. Gata, m-am îmbrăcat și acum deja s-a făcut târziu. Cât e ora? Stai să văd. E ora 6 seara. Hai. Alo? Alo, surioare, ce mai faci? Ce fac? Am venit de la lucru. Ce vrei să mai fac? Mă duc să fac mâncare. Hai, lasă-mă. Dar se poate să vin mâine la tine? Da. Dar poți să vii și acum. Vin acum, că mâine nu cred că o să pot. Bine. Hai, pa. Pa. Doamne, și asta mă deranjează. Hai, mă duc să fac de mâncare. Gata, am făcut șnițel de avion. Am aranjat masa. Ding, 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 dong, ding. Doamne ferește, ce Doamne mă iartă. Salut, nebună soră. Bună, hai, intră. Ai bine născut-o pe asta? Am născut-o, ce vrei, Doamne mă iartă. Abia ai născut-o? Nu, abia am născut-o. Tu nici nu știi nimic, Doamne. Hai, gata. Mia! Vină! Da. Vin, gata. La bubul tău e în cameră. Mă duc să văd.
Mami, o fost nu mai este? Pentru că e pe masă.